Eu pas cu pas în seara asta să vă explic de ce sunt foarte, nu prost, prost ar fi tind spre prost, cretin, bă, sunt cretin. Și vă zic de ce. M-am însurat la 21 de ani. Bravo! Bravo! Când vezi până calcă într-o balică, bravo! Bravo! Bă, ne-am însurat, ne-am mutat împreună, știu părinții. No, însurat cu biserică, cu popă, cu naș, cu stare civilă, cu toată distrugerea la restaurant. La 21 de ani. Și voi? Dar încă sunteți împreună. Revenind, eu nu sunt așa de prost. Am divorțat la 22. Dar n-am învățat nimic din toată treaba asta. M-am însurat și a doua oară și am făcut și 2 copii care ne-au făcut viața într-un mare fel. Dar îi iubim. Chiar hai sunt curios, hai să aplaudă unii care au copii. De asta am venit să uităm de ei.